Salutare tuturor! Iată ne ajungi la sfârșitul unui nou trimestru important în ceea ce privește spațiul cripto. Bine ai venit la Crypto aici, eu sunt Xenia Melisa și așa cum v-am obișnuit, astăzi vom răsfoi împreună cele mai noi rapoarte trimestriale ale celor de la CoinGecko. Vom nota cele mai importante noutăți și vom trage concluziile necesare pentru a înțelege unde ne îndreptăm și la ce putem să ne așteptăm de la ultimul trimestru al anului 2024. Dacă nu vrei să ratezi în viitor aceste videoclipuri, nu uita să te abonezi și să apeși clopoțelul pentru a primi toate notificările. Înainte de a începe, vreau să spun că toate informațiile din acest video sunt prezentate strict în scop educațional. Nu reprezintă sfaturi financiare sau recomandări de investiții. Scopul nostru este să învățăm împreună și să explorăm idei interesante. Așa că ia totul cu o doză de curiozitate și documentează-te întotdeauna înainte de a lua decizii financiare. Apasă butonul de like și să începem! Let's go! Așa cum putem vedea în acest raport realizat de CoinGecko, acest trimestru a fost dominat de meme coins, o mare parte dintre ele făcând parte din ecosistemul Solana și, deloc surprinzător, de inteligență artificială. Dacă ecosistemele de blockchain populare precum Solana, Ethereum, Base și Ton sunt deja bine stabilite în acest trimestru, li s-a alăturat și Sui cu o cotă de piață de 4,9%. Solana și Base au rămas cele mai populare, însumând aproximativ 22% din cota totală de piață. Capitalizarea totală a pieței cripto a scăzut cu 1%, adică 95,8 miliarde de dolari în acest trimestru, ajungând la 2,33 trilioane. Vârful de 2,61 trilioane fusese atins în luna iulie, însă a scăzut apoi în luna august. Decizia Rezervei Federale a Statelor Unite de a tăia rata dobânzii în luna septembrie pentru prima oară în ultimii 4 ani, dar și intenția guvernului Chinei de a revitaliza economia printr-un nou pachet de stimulare au dus la o revenire a capitalizării pieței. Deși piața s-a deplasat în mare parte în lateral, majoritatea altcoin-urilor au avut parte de scăderi semnificative. Dintre monedele importante, Ethereum a scăzut cu 24%, în timp ce BTC și Solana au stagnat. XRP a avut o creștere explozivă de 29%, determinând în mare parte de decizia judecătorească favorabilă din luna august, care a stabilit că amenda pe care Ripple Labs trebuie să o plătească este de numai 125 de milioane de dolari, spre deosebire de 2 miliarde pe care le solicita Comisia pentru Bursă și Valori Mobiliare din SUA, adică SEC. Piața DeFi a continuat să se deprecieze, pierzând aproximativ 15% din capitalizare. Recordul negativ a fost înregistrat pe 6 august, când capitalizarea a atins 60 de miliarde. Spre sfârșitul trimestrului putem observa ușoară revenire la 78 de miliarde. Aave a avut o creștere de 61% în urma deciziei de a le permite deținătorilor de Aave să obțină randament. După anunțul merge-ului cu Cosmos Layer 1, Rune a beneficiat de o creștere de 22%. Maker a performat cel mai slab, cu o scădere de 36% provocată de tăierile ratei dobânzii, acestea fiind în directă legătură cu rata de randament a monedei. Deși încă la început DeFi este privit ca o alternativă tot mai viabilă și necesară pentru sistemul financiar american, unde centralizarea și consolidarea puterii sunt o problemă tot mai mare. Comparativ cu începutul anilor 90, în Statele Unite au mai rămas active doar o treime dintre băncile existente atunci, astfel controlul este deținut de tot mai puține părți. What do you mean? I have $100. Not anymore you don't. Poof. În prezent, protocoalele DeFi conțin 169 de miliarde de dolari, în mare parte în segmentele de staking, adică Lido, și lending Aave. Sectorul Play to Earn își continuă declinul, însă la o rată mult mai lentă decât în trimestrul precedent. În acest segment, NOT a avut o scădere de 42%, însă a rămas în topul celor mai importante monede Play to Earn. Dominanța BTC a crescut, ajungând la aproximativ 54%. Bitcoin nu a mai atins acest prag din aprilie 2021, mare parte datorită scăderii dominanței altcoin-urilor ca Ethereum sau BNB. Deși am văzut lansarea ETF-urilor Ethereum în luna iulie, ecosistemul Ethereum pare să fie în continuare în declin, cu o scădere de aproximativ 13% a cotei de piață în acest trimestru. Din cauza climatului economic dificil, Bitcoin nu a reușit să se restabilească la 70.000 de dolari, având o scădere în zona de suport de 54.000 de dolari în luna august, urmând ca apoi să revină la 63.000 de dolari. Volumul de tranzacționare zilnic al Bitcoin a fost în urcare de la 26,6 miliarde în Q2 la 31,2 miliarde în Q3.
După halvingul din trimestrul trecut, rata H a continuat să crească, iar acest trimestru a atins un nou record, crescând per total cu aproximativ 20% la nivel trimestrial. Piața valutară a crescut considerabil în raport cu Bitcoin în acest trimestru, însă cea mai notabilă creștere a avut-o aurul, care s-a apreciat cu 14%. Așa cum vă spuneam și în videoul recent despre recesiune, click aici dacă l-ai ratat, tensiunile geopolitice cu care se confruntă lumea și incertitudinea economiilor la nivel mondial au determinat această migrare a capitalului către aur, care este un instrument mult mai sigur în perioade de incertitudine economică. Chiar dacă prețul Bitcoin nu a avut modificări semnificative în acest trimestru, investițiile în ETF-urile Bitcoin aproape s-au dublat, acestea crescând cu aproximativ 81% comparativ cu trimestrul precedent, valoarea totală a investițiilor ajungând la 4,3 miliarde de dolari. În acest total numit IBIT, deținut de BlackRock, a acumulat 3,8 miliarde. În consecință, activele în curs de administrare AUM au avut o creștere de aproximativ 13%, atingând aproape 61 de miliarde. IBIT rămâne liderul pieței spot ETF, Bitcoin ETF, deținând 40% din piață. Ethereum a fost lanțul dominant pentru tranzacționarea DEX, însă continuă să piardă teren în favoarea Solana și Base. Tranzacționarea pe Solana a continuat să crească, în special datorită multitudinii de meme coinuri care au dominat acest trimestru alături de AI. Deși Ethereum rămâne lider deocamdată pe acest segment, nu a reușit să mai depășească 40% în ceea ce privește cota de piață, iar acest trend pare să continue. Ethereum a pierdut aproape 25% în acest trimestru, închizând la 2660 de dolari, comparativ cu 3435 de dolari la începutul acestui trimestru. Volumul de tranzacționare a fost ușor în creștere, principala cauză fiind scăderea de pe 6 august, atunci când s-au înregistrat tranzacții în valoare de aproximativ 74 de miliarde de dolari într-o singură zi. În ceea ce privește staking-ul ETH, lucrurile arată mult mai bine. Comparativ cu acum 2 ani, acest total aproape s-a dublat, având o creștere de aproximativ 28% numai în trimestrul 3 al acestui an. Lido rămâne lider în această zonă cu 28% din totalul ETH la stake, urmat de Coinbase și de Binance. Volumul de ETH scos din circulație a rămas în scădere cu doar 57.500 de unități, în timp ce 237.600 au fost emise. Vă vorbeam înainte despre acea cădere a prețului de pe 6 august, atunci au fost scoase din circulație 5.222 de unități, recordul acestui trimestru. De la lansarea ETF-urilor ETH Spot din luna iulie, ieșirile de capital au însumat 503 milioane. Totalitatea activelor în curs de administrare AUM a ajuns la 7,14 miliarde, un total ce reprezintă puțin peste 10% comparativ cu cele 61 de miliarde din Bitcoin. Piața spot a avut o scădere de aproximativ 15% comparativ cu trimestrul anterior. Binance continuă să domine cu o cotă de piață de 38%, însă trebuie menționat Crypto.com, care a avut un trimestru remarcabil, ajungând de pe locul 9 pe locul 2 cu aproximativ 14%. Cu siguranță vom vedea un duet interesant în perioada următoare între cele două exchange-uri. Piețele de predicție au văzut o creștere de aproximativ 565%. În această categorie intră Polymarket, platforma de care probabil ați auzit când Daniel vorbea despre viitoarele alegeri din Statele Unite, deține 99% din acest segment. Iată și o statistică interesantă. Pariurile pe câștigătorul alegerilor prezidențiale din Statele Unite constituie 46% din volumul anual tranzacționat pe acest site. Cândva complet separate, cripto și politica încep să se intersecteze tot mai mult. Criptomonedele devin chiar un subiect de campanie electorală în Statele Unite. Atât democrații cât și republicanii au venit cu propuneri legislative privind piața cripto. Whoa, hang on, guys. Uniunea Europeană și Regatul Unit al Marii Britanii au făcut deja demersuri legislative semnificative, iar aici trebuie menționată MiCA. Cu siguranță Statele Unite văd o oportunitate bună în cripto în vederea întăririi poziției dolarului în economia mondială, deoarece în momentul de față 99% din stablecoins sunt exprimate în dolari.
De asemenea, pe plan național, stablecoins, monede ca Tether sau USDC, au devenit un mijloc semnificativ de stocare a datoriei publice. Dacă comparăm activitatea monedelor stabile cu ciclurile de tranzacționare ale pieței cripto, putem observa că acestea nu par să fie corelate, ceea ce înseamnă că oamenii încep să le utilizeze și în alte scopuri decât pentru a tranzacționa alte monede. Stablecoins reprezintă aproape o treime din utilizarea zilnică a criptomonedelor cu 32%, primul loc fiind ocupat în continuare de DeFi cu 34%. Aplicațiile emergente cum ar fi gaming-ul, NFT-urile sau rețelele sociale rămân în continuare la coada acestui clasament. Infrastructura continuă să se dezvolte, crescând capacitatea și reducând costul tranzacțiilor pe blockchain. În martie anul acesta a avut loc upgrade-ul Dencun pentru ETH, care a redus semnificativ costurile tranzacțiilor pe rețelele Layer 2. Dacă ne uităm cu doar 4 ani în urmă, numărul de tranzacții care pot fi procesate pe secundă a crescut de 50 de ori de atunci. Cripto poate deveni o soluție salvatoare și pentru sectorul AI. Cu siguranță trendul anului, inteligența artificială domină știrile, conversațiile și este tot mai evident că va deveni un element esențial în societatea noastră. Deloc surprinzător, putem observa o corelație puternică între oamenii entuziasmați de AI și cripto. 34% dintre proiectele cripto sunt legate într-o formă sau alta de AI, un procent în creștere față de 2023. Deoarece costurile pentru antrenarea modelelor AI sunt enorme, există riscul ca în viitor doar companiile gigante precum OpenAI, Microsoft, Nvidia și Meta să își poată permite să facă asta, ducând la o centralizare a inteligenței artificiale. Există însă deja numeroase proiecte cripto care își propun să prevină această centralizare, cum ar fi Genshin, Story, Near sau Starling Labs. Așadar, ce concluzie putem trage la sfârșitul trimestrului 3? Tehnologia continuă să evolueze, reducând costurile și crescând scalabilitatea. Avem progrese semnificative în zona legislativă, monedele stabile devin tot mai importante, vedem aproape zilnic aplicații noi, cu toate că încă nu am văzut un eveniment major care să schimbe complet industria. Poate îl vedem în Q4 sau poate în 2025, nu știm. Rămâne de văzut, este greu de anticipat, însă o astfel de apariție devine tot mai iminentă. Eu sunt Xenia Melisa și asta a fost tot pentru astăzi la Crypto aici. Dacă apreciați acest format în care încercăm să deslușim pe înțelesul tuturor evenimentele semnificative din ultima perioadă, puteți să-mi transmiteți asta apăsând butonul de like și share. This is not rocket science. Dacă vreți să rămâneți conectați cu mine, mă găsiți pe platforma X la rom Xenia Melisa. Toate linkurile utile, ca de obicei, le găsiți în descrierea de sub video. Noi ne revedem în următorul episod. Până data viitoare, stay safu, much love! Capitalizarea totală a piețelor cripto a scăzut cu 1%, adică 98, miliarde de la trimestru, ajungând la 2 de vârf.